N-am fugit când m-a lovit prima dată, nici a doua. Fugisem doar în mine timp de ani întregi. Dar în ziua în care o femeie necunoscută m-a privit și m-a văzut cu adevărat, am simțit că nu mai pot rămâne. Atunci am înțeles că libertatea începe cu un singur pas. Urmărește până la sfârșit. O poveste bazată pe evenimente reale. Apasă butonul like, subscribe și share, pentru ca mai mulți oameni să găsească curaj, sprijin și o voce. Nu am să uit niciodată dimineața aceea rece din Oradea. Era ceva în aer, un fel de liniște încărcată, ca și cum orașul întreg știa ceva despre mine, dar eu încă refuzam să înțeleg. Stăteam pe marginea patului și îmi priveam palmele. Îmi tremurau, dar nu de frig. Tremurau de adevărul pe care îl ascundeam de luni de zile, poate chiar de ani. Când m-am ridicat în sfârșit, podeaua a scârțâit sub tălpile mele, ca un avertisment. El era deja treaz. Îl auzeam în bucătărie, mișcând obiecte, trântind ușa unui dulap, respirând greu. Respirația lui mereu îmi spunea mai mult decât cuvintele. Dacă urma să fie o zi liniștită, sau dacă urma să-mi pregătesc, în tăcere, un nou loc al durerii pe corp. Când am intrat în bucătărie, nu s-a întors spre mine. Era sprijinit de chiuvetă, cu spatele drept și umerii tensionați. O țigară ardea în scrumieră, lăsând un fir lung de fum care se ridica spre tavan, ca o rugăciune pe care nimeni nu o asculta. "Te-ai trezit târziu?" a spus el, fără să se întoarcă. Vocea lui era calmă. Dar eu știam deja. Liniștea lui era întotdeauna un preludiu. Una dintre cele mai periculoase forme de liniște. "M-am trezit de vreme," am spus încet. "Nu am vrut să te deranjez." S-a întors lent spre mine. Ochii lui erau roșii, iar maxilarul îi se încordase. M-ai deranjat oricum. Atunci m-am oprit. De ani de zile învățasem să mă opresc înainte ca el să continue fraza în alt fel. În felul care mă făcea să uit de propria mea voce. Mi-am ridicat privirea și am simțit cum inima îmi sare o bătaie. Pe fața mea erau urmele ultimei seri. Nu foarte vizibile, dar vizibile pentru cine știa unde să privească. Încercasem să le ascund cu machiaj, dar lumina dimineții găsea adevărul sub orice strat. "Ce ai pe obraz?" a întrebat el, apropiindu-se. "Nimic. Cred că m-am lovit de ușă," am spus repede. S-a oprit atât de aproape încât puteam să-i simt respirația pe gât. "Ai început să te lovești cam des în ultima vreme," am murmurat. Poate că n-ar trebui să mai lași ușile deschise. Nu vorbea despre uși. Vorbea despre mine. Despre felul în care orice greșeală, oricât de mică, devenea motiv. A trecut pe lângă mine, împingându-mi umărul fără să mă privească. Era suficient cât să-mi pierd echilibrul pentru o secundă. Suficient cât să-mi amintesc ce rol aveam în dimineața aceea. Când a ieșit pe balcon să mai aprindă o țigară, m-am sprijinit de masă. Respiram repede. Prea repede. Știam ce urmează. Ziua aceea avea să fie mai grea decât celelalte. Nu pentru că mă lovise prima dată. Nu era prima. Dar pentru prima dată voiam să fug. Nu mai puteam. Nu mai voiam. În timp ce mă străduiam să-mi recapăt respirația, telefonul fix a sunat. Am tresărit. Pentru că în casa noastră telefonul era un obiect care nu suna niciodată fără motiv. El a intrat repede în bucătărie. "Cine te sună la ora asta?" Nu știam. Dar întrebarea lui nu era întrebare. Era avertisment, a răspuns el. Iar în ochii lui, pentru o clipă, am văzut altceva. O umbră pe care nu o mai văzusem până atunci. Era neliniștit, enervat. Poate chiar speriat de ceva ce îi spunea vocea de la capătul firului. "Da, vine ea," a spus, fără emoții, fără să mă privească. A închis telefonul, apoi m-a fixat. "Trebuie să mergem la mama." Se pare că a auzit lucruri. Inima mi s-a oprit. Lucruri. Știam exact ce înseamnă. Vecinii, sora lui, cineva văzuse ceva, cineva vorbise. M-a apucat de încheietură. Strâns. Nu violent, dar suficient cât să mă doară. "Te comporți normal, ai înțeles?" a spus cu voce joasă. "Dacă deschizi gura, mă privești în ochi sau te uiți în altă parte, știi ce se întâmplă, da?" Am dat din cap. Nu pentru că voiam, ci pentru că în clipa aceea încheietura mea ardea. Când am ieșit pe hol, vecina de la 3 era acolo. Mă privea altfel. Nu ca pe un secret rușinos, ci ca pe o rană pentru care nu mai avea loc în tăcerea ei.
Ești bine, draga mea?" a spus ea. El era la doar 3 pași de mine, iar în clipa aceea ceva s-a rupt în mine. Nu în sensul în care se rupe o piesă, ci în sensul în care se rupe o coardă, iar sunetul ei nu mai poate fi ignorat. Pentru prima dată m-am uitat la vecină, direct, fără să fug. "Da, sunt bine," am spus. A fost o minciună. O minciună pentru care urma să plătesc. Dar în vocea mea s-a auzit altceva. Ceva ce nici el nu putea controla. Un început de curaj. Și în timp ce coboram scările, cu el în spatele meu, mi-am spus în gând, pentru prima dată în viață, dacă nu fug astăzi, va trebui să fug mâine. Dar am să fug. Când am ieșit din bloc, aerul rece de Oradea mi-a tăiat obrajii, dar nu m-am oprit. Mergeam în spatele lui, la fel cum făcusem de atâtea ori înainte. Numai că de data aceasta, pașii mei nu erau doar supunere, erau numărați. Fiecare bătaie a inimii era o măsurătoare, o distanță, o posibilă evadare, o hartă invizibilă desenată în mintea mea. El mergea cu scop, cu nerv, cu acel mers al bărbaților care se simt contestați, amenințați de ceva ce nu pot controla. În mâna stângă își strângea pachetul de țigări, iar în dreapta, de fiecare dată când mă apropia prea mult, parcă simțeam un ecou al încheieturii mele de cuseară. Nu știam ce auzise mama lui, dar știam că nu era bine. Când am ajuns la casa ei, am simțit cum stomacul mi se strânge. Casa avea mirosul acela greu, stătut, de haine vechi și ulei încins. O lumină slabă venea din sufragerie, iar perdelele păreau să atârne ca niște umbre. "Intră," a spus el. Nu am vrut, dar am intrat. Mama lui stătea pe fotoliu, cu un șal gros în jurul umerilor. M-a privit lung, prea lung. Privirea ei m-a durut mai mult decât cuvintele. "Ce ai pățit la față?" a întrebat ea direct. El a încremenit. Respirația lui s-a tăiat. Nici măcar nu se așteptase ca ea să întrebe așa, din prima. "S-a lovit," a spus el repede, înainte să pot deschide gura. "Așa-i?" "Spune-i." Ochii lui erau fix în ai mei. Ordine tăcută. Amenințare în respirație. "Da, m-am lovit," am spus cu voce joasă. Mama lui a clătinat din cap. "Nu mint." "De ce minți?" a spus ea, aproape șoptind. Nu era de partea mea. Era din alt motiv. Unul care mă înfiora. "Tu nu ești ca tatăl tău," a murmurat ea spre el. "Nu trebuie să fii." El s-a înroșit. Maxilarul i s-a strâns. A făcut un pas spre ea. "Nu mai spune prostii, mamă. Nu e nimic. Toți exagerează. Exagerează. Cuvântul cu care bărbații ca el îngroapă semnele. Am auzit că ai ridicat vocea aseară," a continuat ea. "Vecina de la 3 a trecut pe aici. O știi pe Livia? Mereu mai vorbește. A spus că te-a auzit." Mâna lui s-a strâns în pumn. "Și? Ce te interesează pe tine ce spune o babă nebună? Mă interesează pentru că tu ai în casă o femeie. Iar femeile nu se ating, băiete. Se vorbesc. Se respectă." Tăcere. Greutatea din cameră era insuportabilă. El a inspirat adânc, apoi a zâmbit. Un zâmbet care mie mi îngheța sângele. "Mamă, tu nu știi cum e cu ea. Ea nu ascultă mereu." Când s-a întors spre mine, zâmbetul a dispărut. "Hai să mergem," a spus scurt. "Trebuie să facem cumpărături." A ieșit. A trântit ușa. Eu am rămas o clipă lângă mama lui. Femeia m-a prins de braț. Mâna ei era caldă, slabă, ușor tremurândă. "Draga mea, dacă vreodată simți că nu mai poți, să nu rămâi singură, să nu taci." Tăcerea e ce l-a făcut pe taică-su așa. Mi-am mușcat buzele. Nu puteam să plâng acolo, nu în fața ei, nu atunci. "Mulțumesc, doamnă," am spus doar. "Mulțumesc." Am ieșit tremurând. El mă aștepta afară, cu brațele încrucișate. "Ce ți-a spus?" a întrebat tăios. "Nimic. Văd pe fața ta că minți." S-a apropiat, extrem de aproape. Respirația lui era grea, încărcată de furie. "O să înveți să răspunzi cum trebuie," a zis printre dinți. "O să vezi." Am mers spre magazinul din colț. Mi se părea că fiecare pas e un test. La fiecare mișcare, simțeam cum tensiunea lui crește, cum își adună cuvintele, cum rumegă ce urma să-mi spună sau să-mi facă. Dar înainte să intrăm, s-a întâmplat ceva neașteptat. Un copil de pe stradă a aruncat cu o minge,
și m-a lovit ușor în picior. M-am dezechilibrat un moment. El m-a prins de braț. Prea tare. Vezi? A zis, cu voce joasă și disprețuitoare. Nici să mergi nu poți ca lumea. M-a strâns mai tare. Copilul s-a speriat și a fugit. Un bărbat din apropiere a văzut scena. Nu a spus nimic, dar nu și-a întors privirea. S-a uitat insistent la mâna lui pe brațul meu, apoi la fața mea, apoi la el. El i-a simțit privirea. Ce te uiți? A spus cu răceală. Bărbatul nu a zis nimic, dar nu a cedat privirea. A fost pentru prima dată când cineva nu a privit în altă parte. El a renunțat să mă mai strângă în clipa aceea, dar nu din rușine, ci pentru că nu voia martori. În drum spre casă, tăcea. Dar tăcerea lui era un strigăt presat sub piele. Când am intrat în apartament, s-a aplecat spre mine. Ai avut noroc astăzi, a zis. Dar norocul nu ține mult. M-am uitat la el. Pentru prima dată nu cu frică, cu ceva ce nici eu nu înțelegeam încă, cu o întrebare tăcută în ochi. Și dacă norocul meu începe chiar azi? Când s-a întors spre balcon, am simțit cum inima mea bate altfel. Un ritm pe care nu-l cunoșteam. Un ritm care semăna cu începutul unei decizii. Seara aceea a fost una dintre acele seri care nu se termină niciodată cu adevărat. Genul de seară în care timpul se întinde, se rupe, apoi se adună la loc în jurul tău ca o haină udă și greu de purtat. Eu stăteam în bucătărie, cu mâinile în apă rece, spălând farfuria aceea veche cu flori albastre, farfuria pe care o țineam la suprafață doar pentru că el o prefera. Dacă se spărgea, dacă se zgâria, dacă o uitam pe masă, știam ce urma. Așa că o spălam încet, cu atenția pe muchia ei, dar cu gândurile departe. În balcon îl auzeam plimbându-se. Avea mersul acela care m-a anunțat totdeauna starea lui. Pași scurți, ritmici, ca un om care fierbe în interior, dar încearcă să pară calm. Aprindea câte o țigară, trăgea 2 fumuri, o stingea, apoi o aprindea pe următoarea. Nici nu conta că nu terminase prima. Contează doar gestul, controlul. Mirosul acela greu de tutun ars se amesteca cu frigul care intră din când în când prin ușa balconului. Când a intrat în bucătărie, s-a oprit în dreptul meu. Mâinile mi-au înghețat în apă. Iar ești tăcută, a spus el. Nu era o întrebare. Sunt obosită, am murmurit. S-a apropiat puțin. Foarte puțin. Cât să simt respirația lui pe tâmplă. Obosită? De ce? N-ai făcut nimic toată ziua. N-am răspuns. Răspunsurile nu făceau decât să răsucească cuțitul. Poate te gândești la prostii, a adăugat el, sprijinindu-se de marginea mesei. La ce nu trebuie, nu-i așa? Am clătinat din cap. Nu l-am privit în ochi. De câte ori făceam asta, se înfuria. Dar de data aceasta, nu s-a întâmplat nimic. Liniștea lui m-a speriat mai tare. Mâine mergem din nou la mama, a continuat. Să vadă că e totul în ordine, că lumea vorbește fără motiv. Am simțit cum mi se strânge pieptul. Bine, am spus încet. A plecat din bucătărie, lăsând ușa deschisă. Pașii lui s-au auzit în sufragerie, apoi în hol, apoi din nou în sufragerie. Era neliniștit. Asta era clar. Când se lăsa liniște în casă, liniștea lui devenea zgomotul meu. Am terminat vasele și m-am retras în camera mică. M-am așezat pe marginea patului, cu spatele drept, respirând încet. Sub mânecă, încheietura mă durea. De fiecare dată când o mișcam, simțeam pulsatil un fel de avertisment. Corpul vorbea chiar și când eu nu puteam. Am dus mâna la noptieră. Sub prosopul acela vechi, ascuns bine, era micuțul bilet primit de la bărbatul din magazin. Dacă ai nevoie de ajutor, există unde să mergi. Îl simțeam acolo, ca și cum hârtia ar fi avut puls. Nici măcar nu-l scosesem de atunci. Mi-era teamă că dacă îl scot, întreaga mea lume o să se schimbe. Dar poate asta și voiam. Dintr-o dată, am auzit un zgomot în sufragerie. S-a auzit ca și cum ar fi trântit paharul pe masă. Am tresărit. Din reflex mi-am tras mânecile. Pașii lui se apropiau. M-am ridicat. Ce faci? A întrebat el din prag. Nimic. Mă pregăteam să dorm. A intrat în cameră și s-a uitat în jur. Ochii lui alunecau peste pereți, peste pat, peste mine. Căuta ceva. Simțeam asta. Unde e hârtia?
A întrebat brusc. M-am oprit. Pentru o secundă nu am înțeles. Sau poate nu voiam să înțeleg. Ce hârtie? Am întrebat cu o voce prea subțire. Hârtia de la magazin. Am văzut că ți-a dat ceva. Ce era? Întrebarea lui mi-a secat sângele. A văzut? Când? Cum? Era o listă de prețuri, am spus tremurând. A făcut 2 pași spre mine. Aproape că îmi simțeam genunchii cedând. Ești sigură? Am dat din cap. Atunci arată-mi-o. M-am blocat. Trupul meu a înghețat complet. El a văzut asta. Și tăcerea mea i-a fost răspuns. Bine. Atunci am să o caut singur. S-a trântit în genunchi lângă noptieră. A tras sertarul. A început să răscolească lucrurile mele. Șosete, un pieptăn, o agrafă ruptă, un plic vechi. Eram ca o statuie. Nu voiam să respir prea tare. Nu voiam să fac niciun sunet. Dacă găsea biletul, nu știam ce urma. Dar era mai rău decât orice îmi imaginam. Când a început să tragă sertarul mai tare, am simțit cum îmi fuge sângele din obraj. Dar exact atunci, telefonul a sunat din bucătărie. A încremenit. Cine dracu poate suna la ora asta? Am mormăit. S-a ridicat, m-a privit suspicios, apoi a plecat spre telefon. Dar înainte să iasă din cameră, a aruncat peste umăr. Nu termina de respirat încă. Revin la asta. Când a dispărut după perete, genunchii mei au cedat. M-am așezat pe podea. Respiram prea repede, prea tare, prea haotic. Ceva trebuia să se schimbe. Și nu mâine. Nu duminică. Nu la săptămâna viitoare. Azi. Dar cum? Și unde? Telefonul din bucătărie continua să sune. Lung. Insistent. Și în sunetul acela, în vibrațiile lui metalice, simțeam ceva ciudat. Ca un avertisment. Ca un semn. Ca începutul unui drum pe care, poate, îl voi lua în sfârșit. Telefonul suna într-un ritm care nu semăna cu nimic din ce auzisem vreodată în casa aceea. Parcă lovea pereții, parcă îmi bătea în tâmple, parcă îmi spunea că lucrurile nu vor mai rămâne la fel. Am rămas pe podea doar câteva secunde, cât să-mi trag aer în piept, apoi m-am ridicat încet, sprijinindu-mă de marginea patului. Nu voiam să aud conversația, dar nu aveam cum să nu o aud. Casa era mică, pereții subțiri, iar vocea lui, când era neliniștită, se schimba într-un fel pe care îl cunoșteam prea bine. Da? A răspuns el, iritat. Apoi s-a oprit. Cine e? Tăcere. O tăcere care a durat prea mult. Nu sunt interesat. Nu mai sunați aici. A închis. Dar nu a trântit receptorul așa cum făcea de obicei. L-a pus jos încet, prea încet. Asta era mai înfricoșător. Când el era calm, eu începem să tremur. Nu s-a întors imediat în cameră. Am auzit cum plimbă scaunul de bucătărie. Apoi iar tăcere. Parcă se gândea la ceva. Parcă număra ceva în capul lui. Parcă încerca să înțeleagă ceva ce îi scăpa. Am profitat de fiecare secundă. M-am plecat la noptieră, am ridicat colțul prosopului și am scos biletul. L-am împăturit de 2 ori, mai mic decât era deja, și l-am ascuns în brâul rochiei, acolo unde știam că nu se uită niciodată. Am tras prosopul la loc, exact cum era. Mi-am șters fruntea. Mi-am îndreptat umerii. Când în sfârșit a apărut în prag, ceva se schimbase în ochii lui. Nu era furia obișnuită. Era ceva mai rece, mai calculat. Era un bărbat la telefon, a spus. Nu am zis nimic. Așteptam întrebarea. A venit. Pe tine te căuta? Am simțit cum mi se strânge gâtul. Nu știu, am spus. A venit spre mine. De data asta nu m-a atins. Dar a ajuns atât de aproape încât simțeam mirosul țigărilor amestecat cu cel al unei frici pe care nu o recunoșteam la el până atunci. Dacă aflu că vorbești cu cineva, dacă aflu că cineva știe ce se întâmplă aici, atunci nu doar tu ai probleme, a spus, aproape șoptind. Și nici eu. Înțelegi? Nu înțelegeam. Sau nu voiam să înțeleg. Adevărul a căzut în stomacul meu ca o piatră. El nu se temea doar pentru ce putea să mi facă mie. Se temea pentru el. Pentru cum ar arăta totul, afară. Pentru ce ar spune lumea. Pentru ce s-ar vedea dacă cineva ar deschide ușa și ar privi cu adevărat. Înțeleg, am spus. A ieșit fără să spună altceva. A trântit ușa balconului și a aprins o altă țigară. Am simțit mirosul intrând în cameră, apoi am auzit un sunet metalic, cutia de bere deschisă.
Un alt sunet, scaunul lovit de zid. Un altul, un oftat lung, epuizat. Era doar începutul nopții. Am mers să strâng masa. Puteam simți încă greu pe piele locul unde mă prinsese de braț mai devreme. Pe măsură ce mișcam lucrurile prin bucătărie, vedeam cum încheietura mea începea să se învinețească din nou, lent, într-o culoare mov care îmi era deja familiară. Am trântit paharul? Am strâns farfuria prea tare? Nu, doar am existat. Uneori era de ajuns. La un moment dat, am auzit un clinchet ușor în geam. M-am întors. Era vântul. Sau poate nu. Nu mai știam ce e normal și ce e avertisment. M-am apropiat de geam și am privit afară. Strada era pustie. Lumina galbenă a stâlpilor tremura ușor. De undeva, de mai jos, am auzit două voci de adolescenți râzând. Oamenii își trăiau viețile. Liniștit. Fără să știe. Fără să vadă. Ce faci acolo? A strigat el din balcon. Mă uitam la vreme, am zis. Se pare că o să plouă. Îți pasă ție de vreme? Tu ai alte lucruri la care să te uiți. A venit în bucătărie. Îl vedeam cum își trece mâna prin păr, cum își freacă fruntea, cum își pierde răbdarea cu fiecare secundă. Apoi s-a oprit. A ridicat privirea la mine. Mâine mergem la mama și apoi la magazinul de mobilă. Trebuie să cumpărăm un dulap nou. Și nu vreau să faci vreo figură. Figură! Așa numea orice gest al meu care nu se potrivea exact liniei trasate de el. Bine, am spus. Și te îmbraci frumos. Nu vreau să creadă lumea că nu ești îngrijită. Am mușcat interiorul obrazului. Îngrijită. Eram o schiță de femeie care încerca, în fiecare zi, să nu se destrame sub presiunea lui. M-ai înțeles? A repetat el. Da. A plecat din nou la balcon, iar eu am rămas cu un gând pe care nu îndrăznisem niciodată să-l duc până la capăt. Dacă mâine mergem în oraș, dacă mergem în magazin, dacă suntem între oameni, atunci poate atunci pot să fug, poate pot să intru într-un alt magazin, poate pot să strig, poate pot să cer ajutor, poate pot să alerg. Dar gândul acela nu era doar un gând, era o flacără mică, atât de mică, încât ar fi putut fi stinsă de o singură privire de-a lui, dar era vie. Și flacăra aceea, oricât de mică era, nu se mai stingea. Dimineața a venit ca un cuțit rece. Nu pentru că era frig în casă, ci pentru că mi-am dat seama, încă de la primul pas făcut pe podea, că el era treaz. Îl simțeam. Prezența lui tensiona aerul, îl făcea greu, încărcat, ca și cum fiecare moleculă era atentă la mișcările mele. M-am ridicat încet din pat și am tras mânecile să-mi acopăr încheietura. Era mov, umflată, dar măcar nu se vedea de la distanță. Când am intrat în sufragerie, el stătea pe canapea, cu picioarele depărtate, cufundat în gânduri. Nu se uita la televizor, nici nu fuma. Doar stătea, cu degetele bătând ritmic în brațul canapelei. Ai dormit?" a întrebat fără să-și ridice privirea. Da, puțin. Ai de gând să stai tot timpul așa? Cu vocea aia de victimă?" M-am oprit. Nu știam ce să răspund. Orice spuneam era un motiv. Orice tăceam era un motiv. Mă pregătesc, am spus doar. A ridicat în sfârșit ochii spre mine. Erau roșii. Oboseala, nervii și paranoia începeau să se amestece în el într-un fel periculos. Să te pregătești bine, a spus. Astăzi vreau să arătăm lumii că suntem normali. Normali. Cuvântul lui preferat pentru a acoperi ruina din spatele ușilor închise. M-am dus în camera mică și am deschis dulapul. Am ales o rochie simplă, albastră, din pânză groasă, una care mi acoperea brațele și umerii. Am prins părul la spate. L-am strâns bine, ca să nu par dezordonată. Când m-am privit în oglindă, am avut un moment ciudat. Pentru o secundă, am văzut în reflexia aceea o femeie pe care nu o cunoșteam. O femeie cu ochi mari, obosiți, dar fermi. Ca și cum ceva din mine încerca să iasă la suprafață. Te miști încet, a strigat el din hol. Hai odată, nu vreau să întârziem. Am ieșit imediat. Când m-a văzut, mi-a măsurat rochia cu privirea. A încuviințat scurt. Apoi, în timp ce își punea geaca, a zis: Să nu uiți. Nu deschizi gura dacă nu-ți spun eu. Nu te uiți la nimeni.
Și nu faci nimic. Nimic ce nu trebuie. Pe drum spre magazinul de mobilă am mers în spatele lui. Pașii lui erau mari, hotărâți. Ai mei mici, mărunți, gânditori. M-am uitat în stânga, apoi în dreapta. Oradea era plină de oameni grăbiți, de mașini care treceau, de vânzători ambulanți, de copii cu ghiozdane mai mari decât ei. Era pentru prima dată în mult timp când simțeam lumea. Nu doar frica. Lumea. Vie. Reală. Când am ajuns în magazin, el a intrat primul și s-a dus direct spre unul dintre vânzători. Eu am rămas în urmă. Rafturi mari, mobilier masiv, oameni care vorbeau între ei fără frică. Totul era atât de normal, atât de departe de viața mea. Tu, vino aici, a spus el scurt. M-am apropiat. Mâna lui m-a prins de cot, delicat, dar ferm. Gestul acela care, pentru oricine altcineva, părea tandru, dar pentru mine era o lesă. M-am uitat puțin în jos, apoi în lateral, și atunci l-am văzut. Bărbatul din magazin, acela care mi-a dat biletul, stătea exact unde îl țineam minte, lângă depozitul de cutii. Când m-a văzut, privirea lui s-a oprit pe mine. Nu a clipit, nu a întors capul. Doar m-a privit drept, ca un om care recunoaște o rană și nu mai poate minți. Inima mea a tresărit. Nu a zâmbit. Nu s-a speriat. Nu a făcut vreun gest care să-l trădeze. Dar în ochii lui era o întrebare. Una pe care nu o mai primisem de la nimeni. Vrei ajutor? El s-a întors atunci și a văzut privirea noastră. Ce te uiți acolo? A întrebat el pe un ton tăios. Am coborât privirea. Nimic, am spus. Bărbatul a făcut un pas înapoi. S-a dat la o parte. A dispărut după un stâlp de lemn. Dar privirea lui a rămas cu mine, în piept, ca o ușă deschisă. El a început să discute cu vânzătorul despre un dulap. Mă ignora cât timp nu eram o problemă. M-am uitat în jur. Oamenii se plimbau, vorbeau, zâmbeau. Și atunci am simțit, pentru prima dată în viața mea, că nu sunt chiar atât de invizibilă pe cât credeam. Am făcut un pas mic, foarte mic, spre dreapta. Apoi încă unul. Dacă aș fi ajuns la scările laterale, dacă aș fi găsit ușa din spate, unde crezi că te duci? A spus el. S-a întors spre mine atât de repede încât aproape am tresărit. M-a prins de mână. Nu tare, nu brutal, ci cu acel gest aparent normal, care îl făcea atât de periculos, pentru că nimeni din magazin nu ar fi ghicit realitatea. Ți-am spus să stai lângă mine. M-am uitat la un scaun, am improvizat. Nu ai ce căuta acolo. Mi-a dat drumul încet. Asta m-a speriat mai mult decât dacă m-ar fi strâns. Știa că nu poate să facă scandal în public. Știa că nu poate să ridice vocea. Știa că acolo nu era teritoriul lui. Și atunci am realizat ceva care mi-a tăiat respirația. Aici nu poate să mă lovească. Aici nu poate să țipe. Aici nu poate să mă controleze complet. Magazinul era singurul loc unde el era slab. Mi-am mușcat buza. Mâna îmi tremura. Dacă făceam un pas în direcția potrivită, dacă găseam momentul potrivit, dacă îndrăzneam, poate că putea fi începutul. El a plătit dulapul, apoi a zis, mergem acasă. Hai. Și atunci, exact când ne îndreptam spre ușă, am văzut ceva care m-a făcut să-mi fugă sângele din obraj. Bărbatul din depozit era acolo. Îmi făcuse un semn, foarte discret. O mișcare scurtă a capului spre lateral, acolo unde era ieșirea secundară. Ieșirea. Unde să mergi? Dacă ai nevoie, există. Am simțit cum inima îmi bate în gât. El era cu un pas înaintea mea. Lumea trecea prin fața noastră. Ușile glisante se deschideau și se închideau. Și eu, pentru prima dată, eram la 2 secunde de libertate. 2 secunde. Dar ce făceam cu ele? 2 secunde. Atât aveam. 2 secunde în care viața mea putea să se rupă în 2. Una în care rămâneam acolo, în lumea lui, și alta în care fugisem, fără să știu unde, cum sau ce urma. M-am oprit pentru o clipă în spatele lui, iar clipa aceea a fost atât de mică, încât nimeni nu ar fi observat-o. Dar pentru mine, era prăpastia dintre 2 existențe. El a pășit spre ieșirea principală. Ușa glisantă s-a deschis, vântul rece de afară a intrat și atunci, exact atunci,
Am simțit cum corpul meu se înclină ușor spre lateral, spre ieșirea secundară, cea pe care mi-o arătase bărbatul. Acolo, unde nu era lume, unde nu era privirea lui, unde nu era control. Dar înainte să pot face acel pas, el s-a întors. Hai, ce te tot uiți? Vocea lui a fost tăioasă, dar joasă, pentru că eram încă în public. În spatele lui, 2 femei treceau vorbind despre prețurile la mobilă. Un copil se împingea într-un cărucior. Un vânzător își aranja uniforma. Erau oameni peste tot. Atât de mulți, încât simțeam pentru prima dată în viața mea că nu sunt complet singură. Vin, am spus. Am făcut un pas înainte, dar în direcția lui. Ce altceva puteam să fac? Mâna îmi tremura. În siguranță. Aparent. Sub control. Aparent. Dar când am trecut pe lângă ieșirea secundară, nu am putut să nu mă uit o clipă spre ea. Era acolo. O ușă gri, banală, cu un geam îngust. Prin geamul acela am văzut o rază slabă de lumină. Poate lumina străzii, poate lumina orașului, poate lumina libertății. M-a înjunghiat în piept acel gând. Aș fi putut să fug. Aș fi putut să ies. Aș fi putut să fac acel pas. Dar nu l-am făcut. Nu atunci. Când am ieșit pe ușa principală, frigul din Oradea m-a lovit în ochi. El s-a oprit și s-a întors către mine. Și exact atunci, în lumina cenușie a dimineții, am văzut ceva nou în felul în care mă privea. Suspiciune. Multă suspiciune. Ce ți-a arătat omul ăla? A întrebat brusc. Mi s-a oprit respirația. Nimic. Doar trecea pe lângă mine. Te uiți prea mult în jur, a zis. Prea mult pentru gustul meu. Era dezbrăcat de orice politețe. În spațiul public era limitat, dar vocea lui devenea tot mai rece, tot mai periculoasă. A făcut un pas spre mine. Tu crezi că dacă suntem în oraș nu pot să-ți spun ceva? Crezi asta? Am clătinat capul. Nu. Atunci mergi în față. Vreau să te văd. M-am întors. Mergeam acum cu câțiva pași înaintea lui, cu spatele expus, cu inima bătând în ceafă. Fiecare pas era un test. Simțeam privirea lui pe gâtul meu, pe umeri, pe corpul meu ca un cuțit care mă măsura. Când am ajuns la colțul străzii, am încetinit puțin. Era un reflex, acela de a mă asigura că știu unde sunt. Dar lui nu i-a plăcut asta. De ce te oprești? A întrebat. Voiam doar să văd dacă vine mașina. În momentul următor, mâna lui a fost pe spatele meu. Nu tare, dar suficient. Asta era metoda lui. Lovituri mici, invizibile, calculate, care nu lăsau urme în public, dar lăsau urme în inimă. Nu te mai opri fără motiv. M-am supus. Am ajuns în dreptul unei treceri de pietoni. Acolo, un bărbat în vârstă ne-a privit. Îndelung. Nu știu dacă a văzut ceva. Nu știu dacă a intuit ceva. Dar privirea aceea a fost ca un strop de apă rece pe o rană fierbinte. A durut, dar m-a trezit. Te uiți cu ochii în pământ, a spus el. Și atunci, fără să aștepte, a prins din nou brațul meu. De data asta mai strâns. Durerea a fost ascuțită. Mi-am închis ochii. Vocea mea a ieșit fără să vreau. Te rog. S-a oprit. Nu pentru că îi păsa. Nu pentru că îl afecta. Ci pentru că știa că oamenii ar fi putut auzi. Nu mă face să par prost, a murmurat printre dinți. Dacă nu mă provoci, n-am de ce să fac asta. Clar? Am dat din cap. M-a eliberat. Dar urmele mâinii lui pulsau, fierbinți. Pe drumul spre casă nu a spus nimic. Nici eu. Mergeam unul în spatele altuia ca 2 umbre care nu se ating, dar se urmăresc, ca 2 bucăți dintr-o poveste pe care nimeni nu o vede pe deplin. Când am ajuns la bloc, m-am uitat spre scările laterale. Spre scările care duceau la intrarea din spate. Nimeni nu era acolo. Era liniște. Prea multă liniște. Și atunci mi-am dat seama că frica lui nu venea doar din faptul că lumea ar putea vedea, ci și din faptul că eu începusem să văd. Vedeam ușile. Vedeam oamenii. Vedeam ieșirile. Vedeam posibilitățile. Intrând în casă, am simțit că ceva, undeva în mine, nu mai era același. Nu mai eram fata care nu avea unde să se uite. Acum aveam direcții.
M-am așezat pe marginea patului și am simțit biletul ascuns în brâu atingând pielea mea, ca o bătaie de inimă străină, ca un ecou al unei vieți pe care o puteam avea. Dacă aveam curaj, dacă aveam moment, dacă aveam doar 2 secunde. Și în mintea mea, pentru prima dată, niciunul dintre aceste dacă nu mai părea imposibil. Noaptea aceea a fost una grea, una în care pereții parcă respirau odată cu mine. Nu era liniște. Era acea tăcere densă, care nu te lasă să adormi, care îți face gândurile să fie prea mari pentru capul tău. El era în sufragerie. Auzeam cum schimbă canalele televizorului fără să se oprească la niciunul. Nu căuta un program. Căuta un fel de liniște în el însuși pe care nu o găsea. Eu stăteam în camera mea, cu spatele lipit de dulap, cu genunchii strânși la piept. Îmi simțeam răsuflarea prea rapidă, inima prea puternică, oasele prea fragile. Dar gândul era altfel. Pentru prima dată, nu mai era atât de speriat. Era alert, conectat, focalizat. Biletul din brâu avea un fel de electricitate în el. Simțeam asta. Nu era doar hârtie. Era o promisiune. O mână întinsă spre mine, chiar dacă foarte departe. O direcție. Dormi? A întrebat el din hol. Am tresărit. Încerc, am spus. Atunci vino puțin aici. Cuvintele acelea au tăiat aerul. M-am ridicat încet. Prea încet. El a observat. Hai odată. Când am ajuns în sufragerie, stătea întins pe canapea, cu capul sprijinit în palmă. Nu părea beat, nu părea drogat, nu părea pierdut, părea gol. Și golul acela era mai periculos decât furia. Spune-mi, a zis încet, fără să mă privească. Tu crezi că eu sunt un monstru? Respirația mi s-a blocat. Nu la întrebarea asta. Eu nu știu, nu e despre asta. A întors capul spre mine brusc. Răspunde. Mi s-au muiat genunchii. Nu cred asta. Minți. M-a privit atât de intens încât am simțit că mi se scurge sângele din față. Toată lumea minte. Vecinii mint. Mama minte. Tu minți. Doar eu știu adevărul. Eu știu ce ești. Ce sunt? Am întrebat fără să vreau. Zâmbetul lui a venit lent, încet, cu o satisfacție amară. Ești slabă. M-a durut. Dar nu cum voia el. M-a durut pentru că știam că nu mai e complet adevărat. Slăbiciunea mea începea să se transforme în altceva. Într-o dorință. Într-o forță pe care el nu o înțelegea încă. Și mai ești ceva, a adăugat el, ridicându-se. Ești a mea. Tu nu pleci nicăieri. Cuvintele lui au căzut în stomacul meu ca o piatră. Dar undeva, în spatele lor, un alt gând a început să se ridice. O contragreutate. Nu sunt a lui. Nu am fost niciodată. M-am temut. Am tăcut. Am îndurat. Dar nu i-am aparținut. El s-a ridicat de pe canapea și a venit spre mine. Pas cu pas. Fără grabă. Știa exact ce făcea. Mi-a ridicat bărbia cu 2 degete. Am închis ochii pentru că altfel aș fi văzut ceea ce nu voiam să văd. Controlul lui. Perfect, intact, dureros. Mâine nu vreau probleme. Ai auzit? Da. Și să nu te mai uiți la oameni. Nu m-am uitat. Te-ai uitat. Știu eu mai bine. M-a eliberat brusc și s-a întors la canapea. Poți să pleci. Dormi. Mâine avem drum lung. Am mers înapoi în camera mea. Ușa s-a închis în urma mea cu un scârțâit slab, dar zgomotul acela a fost suficient cât să-mi tremure mâinile. M-am așezat din nou pe podea. Frica mea era acolo, intactă. Dar lângă ea stătea altceva. Nu era curaj complet, dar era începutul lui. Nu era putere, dar era un sâmbure. M-am întins pe pat și am privit tavanul. Lămpile blocului de vis-a-vis clipeau intermitent și lumina se proiecta îndungi pe zidul meu. Arăta ca niște căi, ieșiri, direcții. Și atunci mi-am spus, în șoaptă, ca pe o rugăminte către mine însămi, nu mâine, nu poimâine, în curând, am să fug. Și în gândul acela nu mai era teamă. Era decizie. Dimineața zilei următoare a venit cu un cer plumburiu, apăsat, de parcă Oradea însăși se pregătea pentru ceva greu. Nu am dormit aproape deloc. Fiecare sunet din noapte mi-a bătut în tâmple ca un ciocan mic și rece.
pașii lui, aerul tras prea puternic pe nas, scârțâitul canapelei, ușa balconului, zgomote mici, dar încărcate de acea tensiune care mă ținea suspendată între frică și fugă. Când am ieșit din cameră, el era deja treaz. Purta aceeași geacă neagră, aceeași privire care se năsprește înainte de orice drum. Nu se uita la mine. Asta era mereu semnul cel mai rău. Tăcerea aceea care venea înaintea furtunii. Haide, a zis scurt. Avem treabă. Nu am întrebat ce treabă. Învățasem că întrebările sunt scântei aruncate peste benzină. Am mers spre ușă și mi-am pus pantofii încet, foarte încet. Încheietura mea încă mă durea, dar am strâns din dinți. Când am ieșit pe hol, vecina de la 3 a deschis ușa exact în acel moment. Bună dimineața, draga mea, a spus ea, privindu-mă lung. Am ridicat ochii. Ne-am privit direct. Prima oară când nu am fugit cu privirea. Bună, am spus, încercând să-mi țin vocea stabilă. El s-a întors brusc. Ce te uiți așa? A zis spre vecină. Nu e treaba ta. Doar salutam, a spus femeia. Atât. Dar privirea ei... privirea ei spunea mai mult. Când ochii noștri s-au reîntâlnit, am simțit un fel de promisiune tăcută. O lucrare a destinului. Ca și cum ea voia să-mi spună fără cuvinte, nu ești chiar singură pe cât crezi. Dar el a pus mâna pe spatele meu și m-a împins ușor spre scări. Plecăm. Când am ajuns afară, lumea era gri. Norii atârnau grei peste oraș, iar vântul aducea miros de ploaie. Mergeam în spatele lui, ca de obicei. Dar în mine, ceva se hotărâse deja. Nu mai eram în funcția de umbră. Eram ceva în tranziție. O femeie care își aducea aminte încet cine a fost înainte să devină proprietatea fricii. Unde mergem? Am întrebat încet. Ți-am spus. La magazin. La celălalt. Celălalt. Un loc nou. Necunoscut. Cu oameni noi. Și cu potențiale ieșiri noi. Când am intrat în magazinul mare, am simțit aerul rece al aparatelor de ventilație. Lumina era albă, rece, aproape dureroasă pentru ochi. Rafturi înalte, cutii, oameni, o mulțime mică, dar suficientă. Stai aici, a spus el. Vin imediat. A plecat spre zona de electrocasnice, unde discuta mereu prea mult cu vânzătorii ca să pară competent. Eu am rămas lângă un stand cu perne și fețe de masă. Mi-am atins încheietura, ascunsă bine sub mânecă. Durea, dar durerea aceea nu mă paraliza. Mă concentra. Am privit în jur. Un paznic stătea la intrare. 2 femei vorbeau lângă un raft. Un tânăr împingea un cărucior. Nimeni nu părea atent la mine. Nimeni nu părea periculos. Nimeni nu părea interesat. Dar tocmai atunci, ceva s-a întâmplat. Un copil, un băiat de vreo 10 ani, s-a împiedicat într-o cutie și a căzut fix în fața mea. Avea genunchii juliți și ochii mari de panică. Ești bine? L-am întrebat fără să gândesc. Băiatul a ridicat privirea spre mine. Era speriat, dar m-a privit, direct, fără frică. M-am lovit, a spus el, cu voce tremurată. Nu-i nimic. Haide, ridică-te. L-am ajutat să se ridice. Mama lui a venit fugind, cu fața plină de grijă. Vai, scumpul meu, ești bine? Îți mulțumesc. Și atunci s-a întâmplat ceva neașteptat, ceva mic, dar imens pentru mine. Mama băiatului s-a întors spre mine, m-a privit atent și a spus: Tu ești bine? M-am blocat. Adică păreai puțin neliniștită. Te-am văzut cum te uitai în jur. Inima mi-a căzut în stomac. M-a văzut. M-a citit. Dar nu cu suspiciune, ci cu îngrijorare, cu ceva uman. În clipa aceea el a apărut în spatele meu. Ce faci aici?" a întrebat el cu glas joasă, mușcătoare. M-am întors brusc. Chipul lui era tensionat, ochii injectați, mandibula încordată. Mama copilului l-a privit pe el, apoi pe mine, apoi iar pe el. Și a înțeles. Nu tot, dar ceva. Un colț din adevăr. Am doar întrebat-o dacă e bine, a spus ea cu un calm deranjant pentru el. A ajutat copilul meu. Nu e treaba nimănui, a răspuns el tăios. Ba da, a spus ea. Oricine poate întreba dacă altcineva e bine. Îi tremurau buzele. Nu de frică, ci de indignare. El a strâns pumnul. Nu a lovit.
Nu putea. Erau martori. Vino, a spus spre mine, ca o comandă. Acum. O clipă am îndrăznit. A fost un act atât de mic, o secundă de rezistență, dar a fost ceva ce nu mai făcusem. Am zis acum, a repetat. Am mers spre el, dar în acel moment, mama băiatului mi-a șoptit fără să miște buzele. Dacă ai nevoie, strigă. De data asta, am simțit cum ceva se rupe în mine. Nu eram invizibilă. Nu eram pierdută. Eram văzută. Și uneori, să fii văzut este începutul libertății. Am ieșit din magazin cu el în spatele meu. Când am ajuns pe trotuar, mi-a prins mâna. Dur, prea dur. Ce dracu ai făcut acolo? A întrebat el printre dinți. Nimic. Nimic? Toți se uitau. Ești nebună? Vrei să mă faci de râs? Încerca să mă tragă spre colțul blocului, acolo unde nu erau oameni. Exact în acel moment, ploaia a început să cadă. Brusc, rece, ca o cortină. Intră aici, a zis el, împingându-mă sub o streașină. Dar când ploaia s-a intensificat, s-au adăpostit și alți oameni acolo. 2 femei, un bărbat, un cuplu tânăr. Nu putea să mă atingă. Nu te miști de aici? A mormăit el fără să mă privească. Am rămas în picioare, ploaia curgând pe obraj ca niște lacrimi pe care nu le lăsasem niciodată să curgă. Oamenii din jurul nostru priveau afară, spre stradă. Nimeni nu se uita la noi. Dar într-un fel, toți erau martori. Și atunci, în zgomotul ploii grele, în vibrația rece a aerului, mi-a venit un gând clar, limpede, dur. Dacă nu fug azi, nu voi mai fugi niciodată. Ploaia lovea asfaltul din Oradea cu o furie aproape nefirească, ca și cum orașul însuși voia să spele tot ce se întâmplase în ultimii ani din trupul meu, din mintea mea, din viața mea. Stăteam sub streașina aceea îngustă, între oameni care nici măcar nu știau numele meu, dar care deveniseră totuși un fel de scut. Un spațiu neutru, unde mâna lui nu mă putea apuca, unde vocea lui nu mă putea strivi. El era la un pas de mine, dar acel pas era o prăpastie. Respirația lui era aspră, colțuroasă, plină de o furie pe care o cunoșteam atât de bine. Îl simțeam cum fierbe, cum își strânge maxilarul, cum își trece limba peste dinți într-un tic familiar înainte să izbucnească. Dar nu putea. Nu acolo. Nu atunci. 2 femei au venit lângă noi, ferindu-se de ploaie. Una dintre ele mi-a aruncat o privire scurtă. Nu m-a întrebat nimic. Nu a spus nimic. Doar a văzut. Uneori nu ai nevoie de cuvinte. Ai nevoie doar de cineva care să nu fie orb. El s-a întors spre mine cu voce joasă, o travă amestecată cu răbdare forțată. De ce te uiți la ea? Ți se pare că are ceva de spus despre tine? Am tăcut. Te faci de râs, a continuat el printre dinți. Știi asta, nu? Nu am răspuns. Ploaia era atât de densă, atât de zgomotoasă, încât îmi acoperea bătăile inimii. Părea că plouă și în mine, că o parte din mine se dizolvă, se topește, se rupe încet. Și ceea ce rămânea era ceva nou, ceva care nu se mai temea atât de mult. El a făcut un pas spre mine, dar atunci s-a apropiat un bărbat care încerca să-și aprindă o țigară, protejând flacăra cu palma. Fără să realizeze, a tăiat drumul dintre noi, obligându-l pe el să se retragă un pic. A fost un gest mic, accidental, dar suficient cât să-mi simt sângele vibrând altfel. Libertatea nu vine uneori ca un urlet. Vine ca un centimetru câștigat fără să-ți dai seama. Ploaia a continuat să cadă cu putere și el, iritat, a bombănit. Mergem acasă imediat ce se oprește. Acasă. Nu mai voiam să aud cuvântul ăsta. Casa mea nu mai era un spațiu. Era o rană. Și atunci, printre oamenii adăpostiți, am văzut-o pe vecina de la 3. Ieșea dintr-un magazin cu o umbrelă roșie. Ochii ei m-au găsit instantaneu. A venit spre noi încet, foarte încet, ca și cum ar fi știut că fiecare pas al ei mă lega de o șansă. Vai, sunteți aici? Ploaia e groaznică, a spus ea, privind când la mine, când la el. Da, a răspuns el sec. Așteptăm să se oprească. Vecina s-a apropiat și mai mult, până când umbrela ei ne-a acoperit aproape pe toți. Și atunci, într-o mișcare mică, calculată, mi-a atins mâna.
Degetele ei au strâns ușor încheietura mea ascunsă. Nu tare, doar suficient cât să simt că o vede, că o recunoaște, că o înțelege. Haide cu mine, draga mea, a spus ea brusc. Trebuie să-mi ții sacoșa asta până la mașină. Am prea multe și nu mă descurc singură. El s-a întors rapid spre ea. Nu merge nicăieri. Ba merge, a spus ea cu o voce surprinzător de calmă. E un drum de 2 minute. Și nu vă cer voie. Cer ajutor. El a făcut un pas spre ea. Nu aveți dreptul să interveniți în viața noastră. Vecina nu s-a clintit. Nu s-a speriat. Nu a tremurat. Ba, am dreptul, a spus ea. E om. Nu obiect. Cuvintele acelea au tăiat aerul ca o lamă subțire. În jur, câțiva oameni au ridicat din cap. Un bărbat a tușit nervos. O femeie și-a strâns geanta la piept. Împreună formau o prezență. O masă. Un martor. El i-a privit pe toți cu ochii măriți, încercând să evalueze situația. Dar în sfârșit, nu avea teren. Nu avea spațiu. Nu avea control. Pentru prima dată nu mai eram doar eu și el. Eram eu și lumea. O lume mică, dar suficientă. Vecina mi-a șoptit, cu o voce abia audibilă. Acum, mergi. Nu am simțit picioarele mișcându-se. Parcă pluteau. Am făcut un pas, apoi altul. Ploaia îmi bătea în față. Umbrela ei mă proteja. El m-a încercat să vină după mine, dar bărbatul cu țigara s-a întors exact în acel moment, blocându-i drumul fără să știe. Cei doi au schimbat priviri scurte. Ai grijă pe unde mergi, a spus bărbatul calm. O pauză. Apoi încă un pas spre ea. Încă un pas spre mine. Nu ai unde să te duci, a strigat el după mine. M-am întors o secundă. Și pentru prima dată în anii aceia nu mi-am coborât privirea. Ba am spus. Am unde. Cuvintele au ieșit simple, curate, adevărate. Vecina mi-a luat brațul și m-a scos din mulțime. Am mers repede, apoi mai repede. Ploaia se transforma într-o perdea groasă în spatele nostru. El încă striga, dar vocea lui se stingea, se dizolva în ploaie. Când am ajuns la colțul străzii, vecina a oprit. De aici, draga mea. E drumul tău. Dacă vrei, te duc unde spui. Dacă nu, te las unde simți că poți respira. Respiram greu. Mâinile îmi tremurau. Dar nu de frică. De început. Vreau să merg oriunde nu mai e el, am spus. Vecina a zâmbit ușor. Nu triumfător, nu milos, ci omenesc. Atunci, hai. Și acolo, în ploaia grea a Oradei, într-o mașină mică roșie, pe un drum care mi se părea pentru prima dată al meu, am înțeles ceva. Nu a fost prima oară când am fost lovită, dar a fost prima oară când am plecat. Și asta mi-a salvat viața.